Dragii mei, azi vă invit la un pilaf de urzici de post, mâncărică primăvăratică, ieftină și plină de gust. Să începem! Încep prin a alege urzicile bucată cu bucată, trebuie să eliminăm dintre ele iarbă, pai, alte plântuțe scăpate la cules, chiar și insecte, după care le-am spălat conștiincios în mai multe ape, până când apa rămâne perfect curată. Următorul pas presupune blanșarea urzicilor, adică popular vorbit le opăresc în apă clocotită. Pentru asta pun pe foc o oală încăpătoare cu apă, în care pun și o linguriță de sare. Nu pun toate urzicile odată, mai ales când e o cantitate mare, ci pun câte o mână din ele, le las să fiarbă câteva clocote, nu le fierb mult, ci doar până văd că se înmoaie. Bineînțeles, căldura apei înmoaie celulele plantei, dar, într-o primă fază, această căldură accentuează și culoarea verde a plântuțelor noastre. Acest verde este clorofila, o moleculă complexă din interiorul plantelor. Aerul conținut de celulele din plante se elimină la contact cu apa clocotită, ceea ce face ca celulele să se apropie și planta să capete un aspect de culoare verde intensă, oarecum transparentă, dar trebuie să vă avertizez că această culoare nu ține mult. Clorofila are în interiorul ei un ion de magneziu, ce, odată ce va fi pierdut din cauza căldurii din apă, va duce la dispariția foarte abruptă a culorii verzi și înlocuirea ei cu o nuanță mult mai neapetisantă de un verde gălbui. Apariția acestei culori este semn că am gătit exagerat planta. De aceea, scopul nostru la acest moment este să înmuiem urzicile, să obținem acea culoare verde vibrantă și să oprim gătirea înainte ca plântuțele să-și piardă acea culoare frumoasă. Dar cum procedăm? Ei bine, am pus la îndemână un vas cu apă foarte rece, recomand chiar și cu cuburi de gheață în ea. Eu nu am avut gheață, dar am ținut în prealabil vasul cu apă în congelator pentru o jumătate de oră. De îndată ce urzicile s-au înmuiat și capătă acea frumoasă culoare verde, le scot cu o paletă perforată și le mut imediat în apa rece. Mutarea bruscă în apă foarte rece oprește gătirea, dar ajută și la fixarea culorii în frunze. Procedăm la fel și cu restul urzicilor până le terminăm. Urzicile tocmai blanșate le-am scurs bine de apă și le-am tăiat mărunți. Să nu uit, apa în care am opărit urzicile nu o arunc, o păstrez pentru a o adăuga la pilaf, iar copiii mei au băut cu plăcere din ea pe post de ceai. În niciun caz să nu o aruncați, infuzia e nutritivă și foarte sănătoasă. Curățăm, spălăm și tăiem mărunt și niște ceapă, verde sau galbenă, cum avem, un ardei roșu dacă avem la îndemână, eu folosesc niște pastă de ardei, în plus mai curăț și 2 căței de usturoi să-i avem la îndemână. Într-o oală potrivită am încins 2-3 linguri de ulei și am pus ceapa la călit. Când aceasta s-a înmuiat, adaug și pasta de ardei și orezul, călesc în continuare până când acesta capătă un aspect translucid, moment la care adaug și cei 2 căței de usturoi mărunțiți, mai călesc încă 30 de secunde, după care adaug urzicile mărunțite. Am amestecat pentru omogenizare, după care torn din infuzia în care am opărit urzicile. La o cană plină de orez punem 3 căni de lichid. Las pe foc să ajungă la temperatura de fierbere. Cu o linguriță gust din lichid să văd dacă mai e nevoie de sare, e nevoie să gustăm deoarece pasta de ardei a avut sare, infuzia a avut sare, gust lichidul din oală, pentru a avea o idee destul de corectă cât de asezonat este întregul preparat. Dacă lichidul are gust bun și preparatul rezultat va fi asezonat cum trebuie. Preparatul e la temperatura de fierbere. E corect asezonat, ce mai rămâne de făcut e să acoperim totul cu un capac hermetic care să nu lase posibilitatea lichidului să iasă din oală și să băgăm totul la cuptor pentru 20-25 de minute. Preparatul trebuie să fie la temperatură de fierbere înainte de a-l pune la cuptor pentru a nu mai pierde timp cu încălzirea acestuia în cuptor, anticipând astfel cât mai corect timpul necesar pentru a fi gata. Cât pilaful stă la cuptor, am spălat și tăiat și o legătură de leurdă, am asezonat cu sare după gust, 1-2 linguri ulei și zeamă de lămâie adăugată după gust. Amestecăm și punem deoparte până este gata orezul. Pilaful nostru este gata, nu e așa că arată bine, îmi place și că urzica și-a păstrat culoarea verde vie. După ce l-am scos de la cuptor, l-am mai lăsat încă 10 minute cu capacul acoperit și este gata de servit.
foarte ușurel și nutritiv. Merge perfect cu o sălătică de crudități ca salata noastră de leurdă pe care tocmai v-am prezentat-o sau doar o simplă salată verde cu dressing. Presar și niște verdeață tocată deasupra. Eu am aici un pic de mărar. Vă recomand cu drag această mâncare de orez cu urzici. Este o rețetă ieftină și ușor de făcut. Dacă vă este pe plac, dați like și share. Nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul. Dați o raită și prin celelalte rețete cu orez pe care le avem deja pe canal. Abia aștept impresiile voastre, nu uitați să le lăsați în comentarii. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!